În primul rând, o părere despre actuala ediție a Cupei Presiei, care este aproape de final. Ne bucură că avem onoarea de a organiza și cea de-a treia ediție Press Cup și mă bucur de asemenea pentru faptul că am avut un număr destul de mare de participanți. 20 de participanți pe tablou de simplu și 10 participanți pe tablou de simplu feminin. Astăzi s-au jucat meciurile din turul 1 și 2, s-au ajuns în semifinale, urmând ca mâine să aibă loc finala în proba de simplu și mâine se va desfășura de asemenea și proba de dublu, atât la fete cât și la băieți. Dacă timpul ne va permite, vom face și dublu mixt. Ce pregătiți pentru vara aceasta aici la baza de la Curtea de Argeș? În weekendul următor va începe Vitality Open Tour, competiție rezervată seniorilor cu premii de $10.000, după care în luna iulie vom avea Argeș Cup, competiție rezervată juniorilor și juniorilor de 16 ani, competiție din calendarul Tennis Europe. Iar vom încheia în luna iulie cu Summer Cup, care se află la a 6-a ediție și ne bucură că am putut să menținem ridicat în nivelul competițiilor internaționale la Curtea de Argeș. I-ați avut invitația anul acesta pe domnul Ilie Bărbulescu și pe doamna Cătălina Cristea. Da, ne-a făcut o plăcere deosebită să avem pe domnul Ilie Bărbulescu, care a făcut parte din Steaua 86, câștigătoarea Cupei Campionilor Europeni, ceea ce a fost un eveniment deosebit pentru întreaga Românie atunci și a rămas în continuare, deoarece încă nicio echipă românească nu mai a atins performanța respectivă, și de asemenea Cătălina Cristea, care este într-adevăr o colaboratoare a noastră și prezentă de mai multe ori la Arena Tennis Club din Curtea de Argeș. Doamna Cristea a schimbat câteva mingi cu unii dintre copiii dumneavoastră de la club și a spus că au un nivel ridicat pentru vârsta lor. Sunt cei mai buni sau aveți mai mulți copii talentați? Să spunem că sunt într-adevăr o parte din copiii noștri cei mai buni. Nu am fost pregătiți pentru demonstrativul acesta, însă sunt și copii care într-adevăr noi ne punem speranțe pentru tenisul argeșan și sperăm ca în un timp cât mai scurt și Tenisclub Curtea de Argeș să aducă jucători de valoare atât pe plan național cât și internațional.